întunericul iadului, la întunericul iadului. Iuda la Jidani s-a dus, Iuda la Jidani s-a dus, către ei așa le-a spus, către ei așa le-a spus. Dați-mi voi 30 de argint, dați-mi voi 30 de argint, și vi-l dau pe Hristos prins, și vi-l dau pe Hristos prins. Ei 30 de argint ți-au dat, ei 30 de argint ți-au dat, pe Hristos prins l-au luat, pe Hristos prins l-au luat, l-au luat din Sfânta Brață, l-au luat din Sfânta Brață, sărutându-i Sfânta față, sărutându-i Sfânta față. La Golgota ei l-au dus, la Golgota ei l-au dus, pe cruci ei l-au pus, și pe cruci ei l-au pus. I-au bătut chiroane în mână, i-au bătut chiroane în mână, și-n picioare să nu scoboare, și-n picioare să nu scoboare.